Aseară, cum mă tot uitam pe TikTok și am văzut clipuri cu Jennifer Lopez în România, la concert, într-un final m-a luat somnul și m-am pus să dorm. Și am apărut în vis. Unde credeți că am apărut? La concertul lui Jennifer Lopez, eram acolo și eu. În vis, ca să înțelegeți, da? Să nu se înțeleagă greșit. Și eram la distanță de scenă, nu eram chiar lângă scenă. Băi, și am luat-o la fugă, mă, disperat să ajung acolo la scenă, să o văd mai de aproape. Au căzut niște băieți, oameni pe jos, am călcat pe ei cu picioarele numai să ajung la Jennifer Lopez, mă zbăteam. Deci insistam neapărat să ajung acolo. Nu știu de ce, dar așa era în vis. Într-un final, i-am călcat pe ea, pe capete, pe urechi, pe gură. Nu țineam cont că erau răniți, le curgeau sânge și astea. Într-un final am ajuns aproape de scenă. Am făcut contact vizual cu Jennifer Lopez. Mă uitam la ea la mine. Și i-am tras cu ochiul, nu știu ce, acolo. Mi-a făcut un semn obscen, nu pot să-l arăt aici, că poate îmi închide clipul și așa. Bun, într-un final a terminat concertul și s-a dus în backstage la ea. Acolo. Băi, și m-am dus, m-am furișat, eram și bătăuș cum ar veni, m-am bătut cu securitatea, cu bodyguards pe acolo, i-am bătut pe toți, i-am nenorocit. Numai să ajung la Jennifer Lopez, în backstage. O văd dintr-o dată că scoate capul de acolo, cu mâna mi-a făcut semn să mă duc către ea. Și mi-a făcut așa, ca și cum că m-ar mânca de tot, de viu. Bă, și mă duc, mă apropii de ea, în vis. Mâncava-și talentul vostru. Când ajung aproape de Jennifer Lopez, să dau față în față cu ea, iese Țancă Uraganul în fața mea și îmi bagă 2 pumni în gură. Bă, nu ți rușine, mă? Te bași tu peste mine? Băi, am înnebunit, bă, când l-am văzut pe Țancă acolo. Bă, mi-a dat 2 pumni, singurul care m-a bătut a fost Țancă Uraganul, mă, în vis, că ăștia lanți n-au reușit. Pe toți îi băteam, automat așa, eram tare, știam tehnici de luptă de-astea. Mi-a dat Țancă Uraganul 2 pumni, am căzut și pe jos. Și finalul a fost trist, că n-am mai apucat nimic cu Jennifer Lopez și astea. Deci, până la urmă, mi-a stricat visul Țancă. Bine, nu a fost intenționat, dar asta e.